Mă numesc Jenica Forfotă, sunt din pe Valea Bârgăului, din Bistrița Năsăud, mai cu seamă din Bistrișoara. Și-s vinită la șef la cuțâtie să câștig și eu ceva. Astăzi voi găti pături cu brânză și cu smântână, cu groștior, cum se zice la noi. Făină, smântână, coleșări, brânză, slănină. M-am măritat la 18 ai prima dată. Dar primul meu măritat a fost 4 luni de zile. M-am logodit, m-am căsătorit la starea civilă, am făcut nuntă și după aceea am venit acasă. M-a divorțat că era gelos. Chit că am avut eu 18 ani, el avea voie să povestească cu toată lumea, eu nici măcar cu mama. Ah, Jenny, ești că... Jenny, este de asta, poți să faci mai așa. Slănina e de acasă, da. E brânză de la munte. Asta e brânză de oi. M-am divorțat după 5 ani, m-am băgat la fabrică, la fabrica de cherestia, m-am înscris la seral, o trecut vremea, m-am măritat a doua oră. Sunt împreună cu soțul, cu bărbatul meu, de 37 de ani. Și avem doi copii, pe Florin și pe Ana Maria, și am fost fericită și-s fericită azi. Și fata și Florin sunt în Spania, eu cu Ștefan suntem acasă, noi doi moșnieri acolo. Mai fugim unul după altul, mai... No, pășim câțișele. Și care este, doamna Jenica, secretul unei căsnicii? Secretul unei căsnicii e încrederea. În primul rând e încrederea. Dacă n-ai încredere unul în celălalt, nu o duci. Păi și stai bade supărat, la-la-la-la-la, printr-o șetea însurat, la-la-la-la-la. O fost noapte și-o plouat, la-la-la-la-la, n-ai văzut ce ți-ai luat, la-la-la-la-la-la. Vai, era fain, că dacă nu era fain, mă măritam cu el, oi, că era șofer și toată lumea, vai, că se mărită cu șoferi. Dar apoi nici eu n-am fost, vai, doamne, ministră. Mi-a plăcut iubitul, în primul rând. La fel cum ne-am cunoscut și când am fost tineri, așa suntem și acum. Da? Deci pe felul cum mă cuprinde, pe felul cum... Cum mă cuprinde? Când mă cuprinde, de stăm în pat. Păi ce să zic? Vă îmbrățișează? Păi, și atât? Apa, mă, deocamdată atâta, că îmi pot zice mai multe. Dau secretul din casă, nu poți. Deci încă mă mai cuprinde? Da. Da? Da. Atâta trebuie să nu mă cuprindă. Omul, când nu poți face eu, face el. Că de așa suntem doi. Câteodată vine și se bagă în mâncare, unde fac eu mâncare. Și apoi îi spui dacă nu-ți place cum fac eu, adică să faci tu. Și eu mi-o integram, ori ce știu ce, și el face de mâncare. Am o țărucă mai năcăjită să ia ieșni. Știi că eu sunt cam nică de felul meu și nu prea ajung. O să zic că-s micuță în stat, dar-s de mult în sat. Ceptul ăsta de pe mine, că ea e și ăsta-i cept. Așa-i să și la noi, cept. Ei, cu sude... E vă 40 de ani. Și m-am gândit să-l îmbrăc o țărucă pe asta să... Așa e la noi, te îmbrăci la Crăciun, la Bobochează, Ierusale. Și pentru mine e o sărbătoare să știu astăzi aici. Când gătesc și fac mâncare, mă simt femeie adevărată. Că o fac eu. Pui coleașa, pui brânza, pui slănina și la cuptor câteva 50 minute și le papci. Asta e prepa. Sper să le placă. Numai la școală, când mai era, mai suna. Și atâta bătaia încăpăta de la școală, cam fără. Doamne, ajută, Maică Sfântă! Astăzi o să mâncăm numai ciolan afumat, varză călit, iahnie de fasole, fasole bătută, ciorbă de perișoare, ciorbă de pătroace. Aolea, tătico, stai să vezi acum. Mamă, ce bun miroase a brânză. A brânză? Aleu. Hai, mămălici, că e 3, 2, 1 și... Yo-ho! Un aplaud de urechile nouă la o mămăligă. Deci vă rog frumos, da, un pic de aplauze, că mi-am dat seama. Ce e smântână? E maioneză, mă. Mamă. Ce-aș mânca și eu. Cum mă maioneză ești de nebun? Mulțumesc, mă! Maioneză! La șnițel, primești maioneză lângă. Vezi că e o smântână de aia de... Deci fii atent.
Păi și ce, crezi că asta e luată? E zlănină de aia, ca lumea de țară. A fumată măcar? Mm-hmm. Băi, du-te, bă, de aici. Ia, mă, să mă. Deci vreți să ajung la spital. La cum e jumara, o șancă moroșancă. Voi încă n-ați învățat că toate fetele alea frumoase. A? Tatuate. Ba, am văzut un fel și făceam... Atâta pălărie are. Cum a Campbell. Atâta pălărie are și ochelari de soare frumos. Indiferent ce mâncare este, Cătălin vede una de asta. Deci că-l mănâncă. A rămas mult prea impresionat, frate, când a fost ultima oară pe barcă și vrea să se întoarcă înapoi și își dorește ca toate să fie de acolo pline de bani ca să-l ducă înapoi acolo. Am înțeles. Să dea Dumnezeu să fie așa, băi. Mi-ar fi trebuit mai multă slănină prăjită ca să fiu într-adevăr fericit. Da, mă, ți-ți place foarte mult slănina, știi? Da. Da. Băi, băi, băi. Calma, calma, calma. E ziua lungă. Oprește și ziua lungă. Hai să vedem. Am ieșit bine. Cine a avut dreptate, băi? Mă, n-are ea tocuri. N-am tocuri că viu de departe și nu pot sta pe tocuri. Din unde? De unde veniți? Da, Toma, din Bistriță. Tu te bădești că mi-a făcut o ciorbă de șelate acum 1000 de ani. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Sau a venit Scărlătescu și Varacola pe toate de acolo? Loga! Ce se întâmplă, mă, cu ăsta, cu Bărgău? Ia uite-l, mă, ce... Uite cu mâna pe treabă. Vă cunoașteți? Păi, ne cunoaștem. Da? Din vedere. Da? Din vedere. Nu vor mă să recunosc, uite. De la Bărgău, bă. De la Bărgău, bă. Da, Bărgău. De la Bărgău. Bărgău, urmărește Bărgău. Mare. Bărgău e mare. Deci, eu nu înțeleg ceva. Și eu din Bistrița Bărgăului. Dar Bărgău ăsta e mare rău? Comuna noastră, Bistrița Bărgăului, e 7 km. 7 km are? Da. Și câți locuitori? Și are vreo 5.000 de locuitori. Mă, mă, ceva. Mulți. Și cu Scărlătescu cu 5.001. 5.001. Ce faceți, doamnă? De genii au forfotit prin bucătărie un bulz. Să vedem dacă primește undă verde. Mie îmi place foarte mult bulzul, dar aveți o mare problemă în acest bulz. Mi-a spus doar 20% cantitate de slănină din cât aș fi vrut eu. Aș fi vrut mai multă slănină prăjită, mai multe jumeți. Știu, dar eu m-am gândit la domnul Scărlătescu că... Dar nu e singur în juriu. Știu, dar chiar pe bună toată lumea din Bărgău, de acolo, cei care vin din Bărgău, toți pentru Scărlătescu. Dar nu vreți mai bine să facem o masă mare la Bărgău odată? Da, haideți că vă invit. Mulțumim. Oh. Mie mi-a plăcut. Unul am. Mulțumesc. Ultima dată când ne-am văzut, mi-ai făcut pături. Da. Ce ți-a făcut? Pături, mă, așa se numesc. Pături. N-ai cum, mă, pături n-ai cum. Cu brânză. Unde, mă? Mulțumesc. Felicitări. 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 Pături, mă. Unde? Asta e al dumneavoastră, doamnă. La ea, așa se numește. Sănătate multă și să ne vedem cu bine în tura următoare. Doamna, să fim sănătoși, asta vreau. Să fim sănătoși, că după aia sănătate, că asta e cel mai important. Să rămână. E mândră că eu, camdată, fac comuna de cinstie. Bă, tu știi pe toată lumea de Bărgău, că nu înțeleg. Nu, mă, nu.